Flaviu, să se ia cu o înfrângere și o victorie pentru Potaisa la Memorialul Constantin Căpățână de la Buzău. Cum apreciați evoluția echipei la acest turneu amical? În perioada de pregătire nu numărăm victorii și înfrângeri, numărăm obiective realizate pentru fiecare segment de pregătire pe care îl realizăm în această perioadă. Eu zic că a fost un turneu excelent, un turneu în care am progresat, un turneu în care am făcut un pas mai în față în pregătirea noastră. Trebuie să mulțumesc celor din Buzău pentru organizare deosebită acestui turneu, organizare impecabilă. Echipele au făcut niște meciuri frumoase cât pentru publicul din Buzău și pentru ele însele. Mulțumim pentru acest lucru și cred eu că în această fază a pregătirii de vară a fost un moment excelent pentru toate echipele participante. O surpriză plăcută, Alexandru Ghivil, pe un post nou pentru el. Este nou și nu prea. Alexandru a mai fost pe postul de centru, partea de juniori, asta a fost postul lui. Suntem într-o situație în care Irakli Pilașvili și Teo Pințoi, cei care au evoluat pe acest post în sezonul trecut, sunt accidentați în acest moment, sunt în recuperare și a fost o oportunitate ca Alex să revină și să demonstreze că n-a uitat ceea ce știe pe acest post, ba din contră a arătat o formă de joc deosebită și o evoluție plăcută și eficientă pentru echipă.